Salutare, prieteni! Ce mai faceți? Cum sunteți? Sunteți bine? Da, am revenit cu videoclipurile. Poate toată lumea vă întrebați că ce și unde am fost, mă rog, ce vreți să știți sau în fine. Contează cel mai mult pentru că eu de-aia am lipsit atât de mult timp, un an și ceva de zile de pe YouTube, pentru că n-am mai avut telefon. Și acum are o mică problemă telefonul cu care filmez. La camera pe față, de-aia nu filmez cu camera pe față, pentru că are o foarte mică problemă. Ecranul trebuie schimbat acolo pentru că, adică trebuie ridicat ecranul, că este o mică problemă. Este acolo o, cum se zice, o zimă. Folia, când i-a schimbat ecranul, nu a fost luată jos, știți? De pe ecran pe dinăuntru. Și acum încerc să îl duc să îl iau jos și o să filmez cu camera pe față, dar tot până alta o să apar videoclipuri foarte mișto. Așa că sper să avem măcar un like sau 10 like-uri la videoclipul acesta. Dacă facem 10 like-uri, o să povestesc o poveste care o să fie super interesantă, un videoclip foarte interesant. Un daily vlog, o să vedeți cum conduc chiar mașina. Și ce să zic, eu vă pup, aveți grijă de voi, vă iubesc și haideți cu acelea măcar 5 like-uri să facem.